Hai și băi, 12, 14, 18, 92. În cușcă. Vom înregistra decolarea. Bă! Dați un ușor sus. Înregistrăm decolarea. Mariane, uite-te încoace cum o să te faci mic. Stai așa să... Să înregistrezi șarpe și când om cade jos. Dați sus. Pa, Mari! Iată ce mare ești! Iată ce mic te-ai făcut! Bă! Mary! Mary! Mary, unde te-ai dus? Mișto, băi, uite, băi, cum zboară, băi. Mamă, mișto, băi. Filmează acum. Ce să filmez? Casa Scântei, uite, na. Filmează când om cade jos. Nu mai filmă mai am. Uoleu! Da-te, uite mă, Dan. Uite mă, știu. Uite-mă și pe mine. Mă țin de lanț. Mamă, mișto, bă, mamă, unde am ajuns, bă, cât de mic s-a făcut, bă. Păi așa repede, mă, s-a terminat? Păi da. 20, 14, 18, 92, ia uite. Dați-i mai sus. Tot. Mai dați rotire stânga un pic. Unde e ușa? E pe partea la Iulica? Nu e la noi aici. Ușa e la voi. Dați-i ușor jos. Dați-i jos. Pune mâna. Mai dați-i mai jos, dați-i jos, dați-i jos, dați-i jos, dați-i jos. Am ajuns. Stai așa să vedem. Knock, knock, knock. E cineva acasă? Hai mă că le băgăm pe parte. Da, mă, păi ce mai sucim? Dă-mi coace și mie.